Ceea ce învățăm în timpul marilor boli e că la oameni avem mai multe lucruri de admirat decât de disprețuit, spunea Albert Camus în romanul său Ciuma. Încă din antichitate, epidemiile au decimat populații întregi, uneori în câteva zile, alteori în câteva luni, declanșând frica locuitorilor în fața răului misterios. Am ales astăzi 4 episoade dramatice din istoria omenirii, momente în care umanitatea a fost pusă la încercare. Ciuma din vremea lui Justinian, de pildă, a ajuns la Constantinopol în 541 era noastră. S-a răspândit ca focul în Europa, Asia, Africa de Nord și lumea arabă, ucigând 50 de milioane de indivizi. Populația nu avea la acea vreme nicio înțelegere reală a combaterii virusului. Epidemia s-a stins doar când imunitatea de masă a fost atinsă. Ciuma bubonică, numită Moartea Neagră, a invadat Europa în Evul Mediu. Dintr-un manuscris elvețian aflăm că a cunoscut valuri succesive, iar la ultima sa trecere 800 de ani mai târziu a ucis și cu mai multă sete. 200 de milioane de vieți pierdute. Al treilea episod, Marea Ciumă a Londrei, a început la 1348 și a reapărut aproximativ la fiecare 20 de ani până la 1665, 40 de valuri în 300 de ani și cu fiecare nouă epidemie, 20% dintre bărbații, femeile și copiii care trăiau în capitala britanică au fost uciși. Disperarea ajunsese la cote biblice. Oamenii pictau cruci roșii pe porți, implorând îndurare. 4. Epidemia de varicelă a stăpânit Europa, Asia și Orientul Mijlociu timp de secole. O amenințare persistentă care a ucis 30% dintre persoanele pe care le-a infectat și a lăsat restul cu sechele ireversibile. Dar rata mortalității din lumea veche a fost mică în comparație cu devastarea provocată la populațiile native din lumea nouă, când virusul variolei a ajuns în secolul al XV-lea, împreună cu primii exploratori europeni. În istoria umanității nu a existat niciun genocid care să echivaleze drama petrecută pe continentul american. Imaginați-vă, 90% din populația indigenă a fost eradicată într-un secol. De exemplu, populația care ocupa teritoriul actualului Mexic a trecut de la 11 milioane de oameni înainte de cucerire la 1 singur milion. Vaccinul a fost inventat însă câteva secole mai târziu. Dacă e să învățăm o lecție, aceasta e cea a umilinței și a răbdării. Să fim puternici. Istoria ne arată totuși că toate pandemiile au un sfârșit.